Bună ziua! Mă numesc Combei Napoleon și reprezint Școala de Curățenie. Astăzi vom prezenta metoda numărul 7 și anume curățarea umedă cu mopul. Pentru această metodă avem nevoie de un cărucior cu 2 găleți, storcător, suport de mop, clemă și mopul de bumbac. În funcție de tipul de pardoseală ales, ne alegem și tipul de soluție. Această metodă conține alte 2 metode, una directă și alta indirectă. Pentru început ne vom ocupa de metoda indirectă. În găleata albastră, tot timpul se va pune apa și soluție. În găleata roșie, culoarea ne spune pericol, vom pune apă curată. Storcătorul, pentru început, stă deasupra găleții roșii cu apă curată. Soluția este dedicată pardoselii ce urmează a fi curățată. Noi am pus o cantitate necesară pentru a îndepărta o murdărie grea. Voi aplica soluția, voi clăti. Prima dată vom introduce mopul curat în apa cu soluție. Ridicăm, lăsăm puțin să se scurgă, ca să nu transmitem foarte multă cantitate de soluție în apa curată. Băgăm în presă, stoarcem și începem prima dată cu marginile încăperii. După care vom executa opturi sau esuri, cum mai spunem noi în curățenie. Metoda umedă spune că trebuie să lăsăm pe suprafață apa cât mai mult pentru a sparge particulele de mizerie. Nu atât de mult încât ca ea să se usuce. Dacă este nevoie, mai umezim încă o dată mopul, îl stoarcem, nu foarte tare, și mai umezim încă o dată suprafața până când toate particulele noastre de murdărie se curăță. La final, stoarcem foarte bine mopul și ne colectăm toată apa de pe suprafață. Mopul murdar de pe suprafață îl introducem în găleata roșie, care noi o numim găleată contaminată. Clătim, stoarcem bine, foarte bine chiar, după care mergem și îl introducem în găleata cu apă și soluție. Metoda a doua, directă, presupune că suprafața este aspirată, este mai curată, este o spălare de întreținere, unde noi introducem mopul în apă și soluție, îl stoarcem foarte bine și aplicăm pe suprafața de curățat prin aceeași metodă. Mai întâi conturul și apoi ne retragem executând mișcări în formă de S sau 8. După ce am terminat, aruncăm ambele soluții la locul special amenajat, curățăm gălețile, curățăm stocătorul și ducem mopul de bumbac la locul special amenajat pentru a fi spălat pentru a doua zi. Aceasta este metoda de curățare cu mopul. Mulțumesc!